Bună iubire! 1 ianuarie 2017. Ora, să mă uit puțin la ceas. Da? Ia să vedem câte ora. Iau că să-l punem așa la oră, ca să vezi și tu câte ora. Da? Ia să vedem ora. Nu prea se vede că, nu știu de ce, pe Vico, mă rog, nu pot să ia să încercăm acum. Ia să vedem ora. Nu pot să fac ora. Dar, în fine, ia că tu mi-ai dat VIP, chiar acum, da? Și o să vedem, să-ți dau VIP înapoi, pentru că eu sunt în parc aici, nu sunt cu nicio gagică, stai liniștită, pentru că nu permit, pentru că te iubesc mult de tot, singura mea gagică ești tu, așa o să-ți dau VIP înapoi, așa, ia să vedem, punem la ureche, în timpul ăsta și filmez, da, împrejurimile, o să vezi și crucea, pentru că este cea mai înaltă zona, de aici, așa, sper că ai dormit ceva, da, sper, așa, și acum merg cu filmatul mai departe, iubirea mea, o să merg cu filmatul mai departe, în acest parc, pentru că eu vin aici mai mereu de a crea poezii special pentru tine, nu pentru altcineva. Tu știi bine treaba asta, da? Că ultima poezie făcută diferă dintre toate, da, într-adevăr diferă, pentru că știi bine că am fost într-un fel, am fost dezamăgit și eu și normal că caut o prințesă, da? Dar singura prințesă vreau să fii tu, nu vreau să fie alta. Îmi doresc din toată inima ca tu să fii prințesa mea, da? Ca tu să mă iubești, ca tu să mă dorești, ca tu să mă vrei. Nimeni altcineva. Și acum privește frumos parcul. Nu știu, o să fac un video cam lung, nu știu dacă îmi permite, cum să spun eu, nu știu dacă îmi permite ăștia de la YouTube încărcarea lui. Sper că să-mi o încarce până la urmă, că voi face un material video ceva mai lung. Și mă las pe trepte încet. Un parc foarte frumos, foarte îngrijit. Un parc care conferă liniște. Și nu numai liniște, care conferă tot ceea ce înseamnă natură și om. Da, iubirea mea, acum ce să spun, știu că ești zodia leu, ești periculoasă, dar nu uita că și eu sunt zodia taur și taurii cu lei de obicei se respectă, își lasă loc unui altuia de tot felul de chestii, se respectă, au respectul între ei. Bineînțeles că dacă sare leoaica la gâtul unui taur îl face cheo, dar și taurul dacă îi dă un corn, cum e? Un corn așa, bang! Nu? Îți dai seama ce înseamnă ai da un corn, îi înfinge un corn, beau, nu se mai vede leoaica cât e ea așa de periculoasă. De ce, iubirea mea, iată că eu sunt un taur mai blând, da? Sunt taurul acela care tu ți l-ai dorit dintotdeauna, e zodia taur, supus față de tine și crede-mă, nu-mi doresc ca să te înfingi în gâtul meu, că după aia rămân fără respirație. De ce nu pun camera în fața mea acum? Pentru că tu m-ai văzut bine în filmările anterioare și ce mă interesează cel mai mult, să vezi și tu parcul unde se plimbă Mircea, da?
numai eu cu rucsacul după mine, dacă mă crezi, da? Ăsta e singurul meu, cum să spun eu, însoțitor care mă însoțește peste tot. Pentru că rucsacul meu am, mă rog, diferite chestii de ale mele. Mai intime, mai alea. Nu pot acum ca să... Bine, o să fac o filmare, să vezi și tu cam ce fele. Da. Alo? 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 Iubi? Alo? Iată că am primit și mesaj de la tine. Ia să deblochez. Așa. Să vedem ce mesaj. Lir. Așa. Iată că te-am prins. Asta este. Da. Asta este. Te-am prins în asta. Că n-a fost neapărat bip-ul. Am văzut deci a doua oară de se numește precum că tu ai dat apel și te-a prins căsuța vocală. Dar nu sunt eu de vină, te rog frumos să mă ierți, da? Nu sunt eu de vină. Acum o să pun telefonul mai la îndemână, da, Vico? O să-l pun mai la îndemână, ca în caz dacă mai dai, să-ți răspund la apel. Da, și iată că mă las și mai jos, și mai jos, și mai jos, și mai jos, și mai jos. Crede-mă, ți-aș trimite mesaj pe telefon, dar nu mai am decât 50 ceva de cenți și nu-mi permite. Ăștia de la Orange sunt scumpi, 1 euro pe mesaj și nu mai am decât 50 ceva de cenți numai de bip. Atâta mai am. O să fac o reîncărcare mâine, poimine, nu știu, să vedem când, da? Și o să-ți mai trimit câte un mesaj din când în când. Acum avem mesaje pe rețelele de socializare, pe Facebook, și nu numai pe Facebook. Da, avem și pe Hangout, da? Ai văzut, pe Google Plus. Avem multe metode de a comunica, da? Mult și frumos împreună. Da, iubirea mea, da, scumpa mea, da, viața mea, te iubesc mult de tot, să nu uiți asta, te sărut dulce pe gurița aia și trebuie să-ți mai spun că hai să te înjuri nițel, mai dă-te în dragostea mea, că mi-ai rupt inima din mine, nu mai pot. Te iubesc de nu mai pot, nu știu ce mi-ai făcut, dar crede-mă că te iubesc enorm, enorm, enorm de mult. Te iubesc, prințesa mea, pentru că tu vreau să fii prințesa mea. Și te rog frumos ca anul acesta, 2017, da? Ca tu să vezi viața cu totul altfel. Într-adevăr, mergem înainte să fim tari, dar pe mine ce mă interesează cel mai mult, ca noi să ne iubim, să nu mai existe loc de greșeli ca să putem suferi. De ce să suferim când putem să zâmbim, nu? Când putem să fim cu o dispoziție bună. Așa că, te rog frumos, hai să nu mai fie suspiciuni între noi doi, anume suspiciunea. Ai multe semne de întrebare de anul trecut, foarte multe. Normal că nu mai am încredere pe tine la ceea ce s-a întâmplat, că te-ai șters, cum să spun eu ție, contul Facebook, asta e una și era un cont care ai văzut, mă rog, hai că te-am înțeles acolo, dar ai făcut în așa fel, mai ai făcut multe chestii. Acum nu vreau să-ți mai amintesc treburile astea, ci vreau de acum încolo ca tu să nu-mi greșești, pentru că iubirea pură și curată, crede-mă, între noi doi, trebuie să persiste, să fie așa de frumoasă, da? Chiar te rog frumos, din inimă te rog, uite, o să fac filmarea asta
uh, în așa fel să merg în parc, da, așa, filmând de colo-colo, de colo-colo. Am vrut să spun că ia că fac așa o filmare ca să vezi și tu, uite frumos blocuri, multe blocuri, cartiere așezate așa pe munte, da? Spui că ești la Brașov aici, că și la tine e foarte frumos la Brașov, așa, lumea văd că începe să urce, e rar în parc, mai mult după amiază, cred. E 14 grade afară, mai mult nu e puțin răcoare, dar e bine, e frumos ca o primăvară în România, fiind în plină iarnă, dacă